Bun venit, dragi doamne și domni, care aveți soarele, luna sau ascendentul în vărsător, la etalarea pentru perioada aceasta în care avem luna plină, 21 iulie 2024. Atât zilele dinainte, cât și zilele de după, dar cu preponderență, cu greutate pe 21 iulie, va fi duminică, dar este o perioadă de lună plină în care eliberăm ceea ce nu ne mai este de folos. Fie că vorbim despre vindecări, despre eliberări de, nu știu, de supărări, de, sunt afirmații pe care le rostim cu voce tare sau în scris, ori în gândul nostru, și care se referă la eliberare în general. Da, mă pot elibera de supărare, de îndoială, de frică, de anxietate, mă pot elibera de o relație toxică. De asemenea, mă pot elibera de sărăcie, de boală și așa mai departe. Rămâne ca fiecare dintre dumneavoastră să vă personalizați aceste eliberări. De asemenea, pot să vă spun că va conta foarte mult să acționați în această direcție, pentru că nu aveți nimic de pierdut. Și vom analiza cărțile, dar înainte de toate, înainte de a le deschide, aș vrea să aprind o lumânare pentru dumneavoastră, pentru sănătatea voastră și a celor dragi, dar și pentru vindecări, împăcări, găsirea de soluții, rezolvarea de dificultăți de orice fel, dar fie ca ce e mai bun să apară în viața dumneavoastră, dragii mei, cu tot ce aveți nevoie. Voi folosi așa. Pachetul acesta al fazelor lunare, pachetul Tarot Energy și de asemenea este un pachet foarte drag mie, Illuminated Tarot, da? E primul meu pachet de tarot din care voi face o cruce celtică. Păi hai să începem. 2-3 mesaje din fiecare pachet ne oferă o imagine asupra energiilor care există. Ce vor cărțile să vă transmită? Și avem așa, dragii mei, în primul rând vă va fi pus la încercare angajamentul. Poate aveți o loialitate față de un partener, un angajator, dar ceva e acolo care vă ține. Ori aveți o contraofertă, ori aveți o ispită, ori este aici ceva, o alegere bazată pe moralitate, dar care va conta în perioada următoare. Al doilea mesaj, vă așteaptă o perioadă de prosperitate. Eliberați sărăcia, eliberați pierderile, eliberați blocajele. Ori este o situație care a început din perioada aprilie-mai, când a fost Zodia Taur, ori chiar este o persoană în Zodia Taur implicată în această prosperitate a voastră. Vor veni bani de la această persoană. Și în al treilea rând este timpul să vă eliberați de negativitate. Iată ce frumos spune ori un scorpion, da, e o persoană din Zodia Scorpion, ori este o situație care vă așteaptă în perioada octombrie-noiembrie și pentru care vă pregătiți sau chiar ține de trecut, de ce s-a întâmplat anul trecut în octombrie-noiembrie. O negativitate pe care poate o duceți de atunci. Hai să vedem al doilea pachet, Tarot Energy, ce ne transmite. Și avem așa, dragii mei, să vă eliberați de invidia cuiva sau propria invidie față de cineva, să vă eliberați de neîncredere, de frici, de orice fel. Aici am numărul 20 ca oră, ce poate fi important, sau pe 20 iulie e important să faceți această eliberare. Dar e o persoană invidioasă, să vă eliberați de o relație toxică, de ceva care vă blochează. Mai văd de asemenea cartea Lumea, care vorbește despre distanță, despre călătorie, ca să puteți porni la această călătorie. Este important, da, să vă faceți această detoxifiere de gânduri și alimentară, da, prin consumul de alimente sănătoase, de ceaiuri vindecătoare. De asemenea, Lumea vorbește poate de un vărsător, vorbește de asemenea și de o relație la distanță, de o deplasare, cum spuneam, de o vacanță, dar 29, poate în 29 iulie este acest pas important. Este un succes, o trecere la nivel următor pe care îl veți atinge dacă reușiți să vă eliberați de ceva, da, de ceea ce simțiți voi, că până la urmă
Asta este important. Și vedeți cum vine cornul abundenței. Vedeți cum se va manifesta, pentru că voi aveți curajul să faceți loc noului. Aveți curajul să luați rămas bun de la vechi. Și am numărul 11 ca oră, care poate fi importantă. Da, sunt cărți frumoase și optimiste, de care sper să țineți cont, dragi vărsători, doamne și domni. Și hai să vedem acea etalare celtică mică din acest pachet. Da, ce cărți se vor manifesta sub o formă sau alta și despre ce vor ele să vorbească. Și avem în primul rând, aici cu 9 de romb, o carte a mulțumirii de sine, o carte a reușitei. Vreți să aveți propriile venituri, vreți să fiți independenți, vreți efectiv lucrurile să se întâmple cu multă intensitate. Aici este și o intersectare cu o persoană din Taur, Fecioară, Capricorn. De asemenea, ca și clarificare, vorbim de o împăcare, poate cu cineva din gemeni, balanță, vărsător, sau veți ieși, vă veți elibera de o perioadă foarte dificilă sau mai complicată. Vedem apele astea foarte tulburi, da? Și cum vă îndreptați, da? Sunteți cu spatele la trecut și la ce s-a întâmplat, vă eliberați de el și mergeți către zări mai senine, către ape mai liniștite, exact în această lună plină, da? Deci vă extrageți dintr-o perioadă mai dificilă pe care ați traversat-o. Ce știți, dragii mei, este acest turn care s-a manifestat, deși poate vă așteptați la un succes, la recunoașterea meritelor, totuși a venit acest turn, poate o discuție cu cineva din berbecleu săgetător care a dărâmat puțin planul pe care l-ați făcut și v-ați simțit nevoit să refaceți ceva anume. Hai să vedem ce nu știți, dragii mei, nu știți de acest valet de spade. Este fie energia voastră nouă, fie este o persoană nouă din gemeni, balanță, vărsător, sau care poate avea ochii căprui sau ochii verzi sau albaștri. Valetul de spade arată că sunteți spionați sau voi spionați pe cineva, trebuie să aflați informații, da? Vă văd în energia începuturilor, așa cum spuneam, puteți deveni regine sau regi de spade în funcție de genul pe care îl aveți. Dar chiar vorbește de noutăți, de proiecte. Despre ce vorbește trecutul recent? Iată, despre cineva cu ochii albaștri care se simte extenuat sau extenuată de multele îndatoriri, dar voi ați preluat niște responsabilități și vreți de acum înainte să renunțați la ele, să mai delegați în acțiunile dumneavoastră. Iar viitorul apropiat, atenție că poate veni cu o ceartă, poate veni cu o luptă pentru putere, pentru dominare, mai ales dacă vă intersectați cu persoanele din berbecleu săgetător. Șaptele de spade arată tendința de a apăra și apăra interesele, da? Șaptele de bâte arată că poate împreună cu persoana dragă faceți un plan, planificați o strategie ca să puteți rezista unor atacuri care pot veni de la prieteni falși, de la rudele, care probabil nu au cele mai bune intenții. Deci, orică sunteți unul împotriva celuilalt, fie că vorbim de relație, profesie, finanțe sau sănătate, fie că vorbim despre noi începuturi și faptul că sunteți împreună în acest nou capitol. Dragi vărsători, este important, da, să vă setați aceste afirmații, să vedeți ce anume trebuie să eliberați și să aveți încredere, da, să porniți cu încredere pe acest drum și în seara de 21, dar și în serile de dinainte și de după 2-3 zile, seri, da, puteți face aceste eliberări. Da, universul poate că vrea să afle o singură dorință de eliberare sau să afle dorințele voastre ca să vadă cum vă răspunde, da? Cărei dorințe poate să-i dea curs deja și o poate împlini. Eu vă pup și vă îmbrățișez cu mare drag, vă mulțumesc pentru atenție și să ne revedem cu bine, dragii mei. Sper că ați rezonat, cum spuneam, dacă doriți etalări personalizate, vă aștept cu drag pe WhatsApp. Să aveți grijă de voi! Pa, pa!